Omule, de ce muncești? La boală nu te gândești. Aș vinde toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar crucea. Uneori mă întreb câte zile mai am. Noastră ești din aminte, frumoasă a fost viața mea. Sunt un campion, sunt un luptător, din orice problemă eu sunt vingător. Mă întrebați de ce sunt bine, ține Dumnezeu cu mine. Frate, frate, te iubesc prea mult, ești viața mea. Frate, frate, te iubesc prea mult, știe lumea. S-au întâlnit de-abia să facă istorie și unul lângă altul rupe toate țările. Șmecherarea vieții mele am întâlnit multe rele și multă lume rea. Lumea azi mi-e sufletul păcate, că fac nuntă la băiat. Luați-mă nevasta, când dau mi se schimbă fața, bărbat, de ce moacă? Au mâncat datoria, că trăim în România. Domnii ăștia la costum, ce merge sancoși pe drum. Dar auzi cocul cântând și mi-l mai gând mai.